Numele meu este Mariusiancu și astăzi vom reacționa la și mai multe anunțuri foarte creepy de pe internet. Am văzut că v-a plăcut foarte mult partea 1 a acestui videoclip, fraților, așa că astăzi facem partea a doua și continuăm cu 3 cele mai creepy anunțuri care au fost făcute vreodată pe OLX într-un fel, însă nu OLX-ul din România, ci OLX-ul din America, mai exact Craigslist, așa se numește site-ul acesta. Și ați văzut că în prima parte, fraților, au fost niște chestii foarte, foarte dubioase, însă tare am impresia, numai din poza asta, adică acum gen am reacționat prima dată la două anunțuri de pe OLX, dar acum reacționăm la alte 3, pentru că în total sunt 5, și apare femeia asta și tare am impresia că s-a întâmplat ceva foarte, foarte nașpa cu ea. Nu vreau să fiu pesimist sau ceva de genul, dar am impresia că asta s-a întâmplat. Hai să vedem. 2014. Deci în august 2014. 18-year-old girl named Haley Turner posted a Craigslist notice stating that she was, quote, looking to be abducted and taken away. Ok, bun, nu mă așteptam la chestia asta. Deci, ci că fata asta, pe nume Haley Turner, de 18 ani, a dat un anunț că vrea să o răpească cineva. Bă, o fi că voia să își însceneze răpirea sau moartea, gen? Although the post immediately gained a lot of online attention, as far as I was able to find, images of the actual ad itself are no longer available. Nu mai sunt poze cu Haley left her house acel in anunț. Michigan and told her mother that she was going to run an errand. A few minutes later, she called a friend on the phone. During the conversation, she mentioned to her friend that she had noticed a man lying in the ditch in the middle of the road, and that she was going to get out of her car to see if he was okay. Ok, băi și fete, deși că a plecat de acasă. Bă, da, stai puțin. Eu cred că dacă asta chiar a pus anunțul ăsta, o fi că era o daia de voia să-și înșeneze moartea sau ceva de genul. Sau poate avea părinți bogați, știți cum se mai întâmplă în filme, și te răpește ca să-i dai bani după fușcul ăla care te-a răpit. Sunt foarte multe chestii care se pot întâmpla. Însă, ci că ea a plecat de acasă, era cu mașina, vorbea cu prietena ei la telefon, mergea cu mașina și la un moment dat a văzut un bărbat care era undeva jos, în mijlocul drumului, a picat în ceva și că a zis lui prietena ei că se dă jos din mașină ca să vadă care-i treaba. A few seconds later, Haley uttered the words, "He has a gun." Și că mai târziu a țipat, are o armă, și a închis telefonul. Terrified, the friend immediately called Haley's father, who drove to the area just north of Ohio in Bedford Township and found his daughter's car running in the road. But Haley was Ok, deși că prietena asta l-a sunat pe taică-sul lui Haley și i-a zis care-i treaba, ăsta direct s-a urcat la mașină și s-a dus acolo, a găsit mașina lui Haley, însă n-a găsit-o pe ea. Haley was immediately reported as a missing person. A fost dată dispărută. Bă, băi și fete, nu știu. Nu credeți că este o coincidență mult prea mare ca tu să pui anunț că vrei să fii răpit și după să fii răpit? Adică câte persoane sunt răpite? La câte persoane pun anunț cu vreau să fiu răpit, știi? Nu știu, s-ar putea să fie o înșenare. An investigation was launched to find her. Strangely, police found that at 10:06 p.m. on August 7th, Haley had rented the DVDs for 2 movies from a family video store a few miles from Toledo, Ohio. The phone call with her friend had taken place a few minutes after that. 16 hours after her disappearance, a local resident found Haley standing at a random corner holding a puppy in E-course near Detroit. Although she was completely unscathed, she claimed that she had been abducted at gunpoint the night before and that she had jumped from a moving vehicle to escape her captor. Ok, băi și fete, deși că după 16 ore după ce a fost dată dispărută, a fost găsită de către ceva om de acolo și a zis că a fost răpită și a sărit din mașină ca să supraviețuiască. Ok. The whole story didn't really seem to add up. Police had a hard time believing her. The video footage from the DVD store where she was last seen didn't show anything suspicious, and there were no signs on her body suggesting that she had been attacked. Ok, deci a fost găsită, băi și fete. Ok, a fost găsită. Însă ci că această poveste pe care a zis-o Haley nu prea mergea, pentru că ea a zis că a fost agresată de omul ăla, însă n-avea absolut n-avea nimica la corp, n-avea nimica vizibil, și să sar dintr-o mașină în mers, bro, sunt șanse foarte mari să mori, dacă nu sunt șanse 100% să-ți rup ceva. Cine ești, bă, Haley? Spider-Man? Nu știu, cred că minte. Mamă, e ciudat, fraților. Bă, fiindcă v-am zis, are familia bogată și vrea să facă rost de bani sau ceva de genul. Are ea un motiv ascuns, că cred. After hours of questioning, Haley Turner eventually confessed. Ci că a mărturisit. And pleaded guilty to causing a false police report to be filed.
She was sentenced to 3 years probation and 1 month of community service and was fined $15,000 to reimburse the sheriff's office for the 16-hour search. Although her motives for faking her own abduction were never revealed. Ok, băi, și fete, fix ce am zis eu. A fost condamnată la 3 ani de probație, o lună de serviciu în folosul comunității, o amendă de $100.000 pentru că și-a înșenat propria răpire. V-am spus eu. Dar de ce? Dar ce că nu se știe? Bă, dacă avea părinți bogați, ia. Her mother mentioned that it had been an emotionally difficult year for her daughter. Deși că era nebună. Although she didn't justify her behavior, she interpreted the fake abduction as a cry for help. Some of Haley's other strange Craigslist... Bă, dacă aveau $100.000 să plătească amenda, cred că erau bogați, bro. Bă, eu cred că asta e, că poate ați mai văzut și voi chestia asta în filme, în care copilul își zice, dăm $500.000 de nu omor pe fiica ta și gen, el plătează banii. Sau poate avea nevoie de atenție, sora mea, era dependentă de atenție. Doamne, ce nebună, bro. Disturbingly, police revealed that one man did actually respond to the ad, but Haley decided to fake her disappearance by herself instead of communicating with him. The fact that someone responded to this ad and was willing to carry out the abduction of an 18-year-old girl for... oh my god, băi, și fete, păi fiți atenți, ea gen, de fapt n-a fost răpită deloc, știi, adică gen, nimeni n-a tras cu arma, nimeni n-a luat-o cu mașina, n-a făcut absolut nimic, adică n-a existat omul ăla care era cu arma. Dar ci că cineva a răspuns la chestia asta, la anunțul ei, că a zis că, băi, vă dau bani să înfeicuiți răpirea. Și cineva a răspuns. Frățelul care a răspuns că e cositre la belele, bro, vai să răpești o fată de 18 ani. And what makes this even creepier is that the man who responded to Haley's ad asking to be abducted was never found by police. Mamă, și ăla n-a fost găsit de poliție niciodată. Bă, asta nu mi se pare o poveste chiar atât de horror, băi, și fete, păi și până la urmă, frate, sunt oameni care fac orice pentru bani. Adică dacă vine unul și zice, bă, dă-mi o palmă pentru bani, tu dacă ai nevoie de bani, bă, dau o palmă, mare chestie, știi? Așa și la asta cu răpirea. Dacă ea e nebună, cine știe câți bani? Că n-a zis câți bani erau, fraților. Dacă erau, am zis, dacă era bogată și zicea că îmi dă $200.000, fraților. $200.000 să joci teatru, să faci teatru, ce era, frate, dar așa dacă erau $50, mă lași. Mă caută poliția. 2009, 21 iulie. By a man claiming to be a Baltimore area homeowner. The ad pretty much speaks for itself, and it reads, "By now you've probably heard of the Glenn Burney family that stored their 83-year-old grandmother's dead body in a freezer." Ok, deci că poate până acum ați auzit de familia Glenn Burney care și-a pus, cum îi zice, bunica de 83 de ani care era moartă în frigider. Bro, poftim? It turns out that no law was broken. Yep, dumping a body is legal around here. Healthcare workers and other professionals are required to report deaths, but ordinary citizens are not. And apparently no state law prohibits the burial or storage of a body on private property. Ok, deci băiatul ăsta, fraților, deci uitați că era o știre acolo, că ceva familie a luat cadavru și l-a băgat în frigider. Dar ci că nu era nimica ilegal și ăsta îi supăra că nu era nimica ilegal. Căci că numai tu ca cetățean, dacă vezi o crimă, dacă vezi un cadavru, n-ai obligația în statul ăsta, acum nu știu cum e România, dar în statul ăsta n-ai obligația să... America, nu mai zic. N-ai obligația să suni la poliție. Așa că dacă moare cineva la tine în casă, cum ar fi o bătrână, n-ai obligația să suni la poliție că a murit. Dar totuși ești un psihopat. Property. I'm a laid-off Baltimore area homeowner. After 10 months of unemployment and the future looking even more grim, I'm willing to consider allowing my backyard to be used for body dumping. Bă, ăsta e nebun! Frate, zici și că dacă ați omorât pe cineva și vreți să ascundeți cadavrul, puteți la mine în curte. Că e ilegal. Bă, dacă chiar e ilegal, ăsta e un psihopat, logic, dar dacă chiar e ilegal, sunt curios ce s-a întâmplat, Bro, what? Asta e ce mai ciudat anunț, bro, what? Dacă vreți, am eu un frigider în care puteți să vă băgați victimele pe care le omorâți. What? Call it a private burial if you prefer. I could probably take a half dozen bodies without around. Și că poți să iau câteva corpuri fără să-și dea seama. What, bro? Fără să-și dea seama vecinii. Bă, ești ok, omule. It wouldn't hurt to have one under the garden too. Me, a discreet Baltimore County homeowner with a half acre of easily tillable property on a quiet dead-end street.
You, an individual, not a healthcare worker or other professional required to report a death, with the awkward inconvenience of disposing of a deceased relative, friend, colleague, or acquaintance. Bro, ce-i neregulă cu omul You must ăsta? provide your own trash bags. Auzi, bro, că, da, trebuie să-ți aduci sacul de gunoi în care pui cadavru, trebuie să ai și tu o lopată, eu pot doar să țin lanterna, dar nu o să car chestii grele. Bă, omul ăsta e pe bune, gen, adică nu face catering, că deja omul a pus termeni și condiții, și de bună fi că îi cere și chirie, la trebuie să plătești ceva. Quicklime, shovel, etc. I might be available to hold a flashlight, but I won't do any heavy lifting. Accidental deaths or natural... Ok, zice că accept cadavre doar dacă au murit accidental sau din cauze naturale, de parcă tu știi cum a murit omul ăla, gen, de parcă... Causes only. I'm not getting involved in any shenanigans with Omar wannabes. I will not be a participant in or any accessory to any sort of crime. This is a limited time offer. Act now before the state legislature changes the law. Ci că înainte să se schimbe legea, hai, anunțați-mă. Bro, omul ăsta vorbește pe bune, bă, fraților. If and when the law changes, Ce-i regulă cu el, bro? 10 years ago after the 1999 incident, you'll be grandfathered, literally and figuratively. Price is negotiable. Serious inquiries only. Prețul The post negociabil. itself is off-putting enough, but the context behind the ad is even more disturbing. The links in the ad are both broken, but using the Wayback Machine, I was able to find a 2009 version of the website Welcome to Baltimore Hun, which appears to be a sort of online guide for users to upload news and posts about their experience living in Baltimore. Ok, deci că a dat ăsta ceva link de la un site numit Welcome to Baltimore Hun, unde este ceva pentru locuitorii din Baltimore să pună știri. The link in the Craigslist ad leads to a blog post written by a man named Noam Sane. The article goes deeper into the reasons why he uploaded the ad to Craigslist and what he hoped to accomplish with his underground private burial business. In the comments, more than a few users asked the man if they could use his backyard for a burial. Bro, uitați-vă și sunt oameni interesați, bro. Și despre animale, bă, da, totuși, bro, bă, America e altceva, fraților. Cum, bă, să zici pe net, frate, am un cadavru, mai ajută cineva, du la cimitir! Explicitly mentioned that he wouldn't get involved in any criminal activity. Mamă, dar și ăștia, da, să știți că eu n-accept oameni care au fost omorți. De unde știi, bro? A zis că el acceptă accidental. Păi de unde știi că ăla n-a murit accidental? Bro, what? Doamne, l-a scris la 16 septembrie 2009. Bă, omul ăsta nu știa ce s-a întâmplat cu 5 zile înainte. De ce face pe interesantul pe ăsta? Doamne, iartă-mă. Ăla a scris chiar pe 11 septembrie, bă, fraților. Ăla a scris pe 11 septembrie 2009. Știți ce s-a întâmplat la 11 septembrie 2009? Bro... One who hadn't died of natural causes has created a lot of online speculation. Using his backyard as a body dumping location would have been perfectly legal, and the only reason the ad stayed for so long was because the man wasn't advertising an illegal service, such as burying people who had been murdered. This has made some people think that the only reason why he mentioned that he wouldn't get involved with any crimes in the first place was so that he could keep his ad up on the site, all while responding to emails and getting involved in much more. Deci că, fraților, această reclamă, acest anunț a stat pe site, pentru că nu era nimic ilegal. Gen, omul nu mințea, chiar nu era ilegal. Și de-aia, gen, era ilegal să ajuți la îngroparea unui cadavru mort, dar el a zis că nu se bagă, dar bro, asta e doar de fațadă. De unde știi tu cum a murit omul ăla? Body dumping business behind the scenes, but it was never confirmed whether this was actually the case. Despite the disturbing nature of the ad, the claims Noam Sane made in the Craigslist ad are true. In 2009, it was legal for ordinary citizens to abstain from reporting a death and dump a body in Maryland. Avea dreptate, băi și fete. Nu, gen, omul ăla chiar avea dreptate. Nu era obligatoriu să anunțe un cadavru. The incident that he makes reference to in the ad really did happen. In 2009, police were called to an apartment in Glen Burnie, Maryland, because the și știți că a zis la început că e ceva familie din Glen Burnie care și-a îngropat și-a băgat bunica în frigider și că chiar s-a întâmplat chestia asta. 3-year-old Doris Lee Cook was in the freezer. Police were told that the grandmother had died several weeks ago in the apartment she shared with her family, and because they had no money for a proper burial, they stored her body in the freezer for 2 weeks. Deci și familia a zis că, bă, a murit, dar n-aveam bani de mormântare, așa că am băgat-o în frigider.
The other incident that the ad mentions happened in 1999. Altii citesc în 1999. 25-year-old father named Richard Marshall, who buried his 4-year-old daughter in a garbage bag in the woods in Severn, Maryland. The little girl had passed away in an accident 8 months earlier, and because no law was broken, Richard Marshall was only charged for littering. Since then, several measures have... Ok, alt tată care și-a îngropat fiica pentru că a murit într-un accident, dar iară n-a pățit nimica pentru că nu trebuie să raportezi. proposed to make body dumping illegal in Maryland. Oh my god, bro, America, în fine, bă, și fete, asta chiar e horror, pentru că e real, asta chiar a fost horror. Hai să vedem și ultima. In 2007, a 49-year-old woman from Michigan named Anne-Marie Linscott posted Anne-Marie Linscott are un mugshot, înseamnă că a fost la poliție, a fost criminal în serie. a generic freelance job ad on Craigslist. Although the ad has been deleted and no evidence was made publicly available due to the sensitive nature of the incident, the 3 people who responded to the ad claimed that it looked like a job posting for a freelance writing gig. Ok, deci că a postat ceva super normal, ceva să fii copywriter, adică să scrii chestii, era o ofertă de job. Disturbingly, as soon as the 3 people responded to the ad, they were emailed directly by Anne-Marie Linscott, who explained that she was actually looking for a, quote, silent assassin for an eradication task. Bro, deci că oamenii au văzut anunțul ăsta, era ceva anunț de job, o dat mesaj și după femeia asta le-a dat mesaj și zis că băi, e de fapt de fațadă, eu caut un asasin. Sora mea, dar gen, ești proastă? Adică, crezi că asasinii se găsesc așa? Bă, deci pe bune, de ce n-ai căutat altundeva? She told the candidates that she was offering $5,000 to anyone who would eliminate a 56-year-old California woman named Carol. Mamă, $5.000 să omori o femeie de 56 de ani pe nume Carol. Bro, cred că s-a certat cu Chiara la bucă, a zis, mamă, să vezi ce-ți fac, pun 5.000 pe capul tău. The wife of a man named Dwayne, who Linscott was having an affair with. Ok, era, deci avea o relație cu soțul ei și vrea să o moare pe ea, bro. According to police reports, 5.000, cam puțin. Anne-Marie and Dwayne had met in an online college course in 2005. That same year they met in person and began their affair when Dwayne traveled to Nevada for a conference. 2 years later, Anne-Marie visited Dwayne in California, after which she started making plans to move to the West Coast. That's when she posted the murder for hire ad on Craigslist. After the candidates all reported the ad to the police, investigators tracked down Anne-Marie Linscott and arrested her for using the internet to solicit murder. Bro, și aia normal, bă, da, e nebună, frate, cum adică, bă, măcar de pune ceva mai discret, nu știu, adică habar n-am, caut un om care știe să tragă cu arma, știi ce zic? Ca să facem un experiment sau ceva de genul. Dar cum poți să zici că, da, cineva care să scrie ceva, ba nu, de fapt caut un asasin. Sora mea, n-are niciun sens. Au sunat ea la poliție și a fost arestată. Police later found that she had also planted an explosive outside of Carol's bedroom in California. Bro, ce că a pus și bombe la ea acasă, bă. Because it didn't go off, she wasn't charged for it. After the incident, Carol left her family and career for 3 months and had to be hospitalized for stress. Ok, și a fost băgată la spitalul de nebuni pentru stres. According to Linscott's friends and family, this wasn't the first time that Anne-Marie became obsessed with a romantic interest. In 1997, she fell in love with a coworker who had to get a restraining order after she began stalking him. Deși că femeia asta era nebună, ci că în 1997 a mai avut un gagic care a depus ordin de restricție împotriva ei. Anne-Marie's lawyer explained that she suffered from borderline personality disorder and severe attachment issues. Avea ceva, fraților, la creier. But that didn't stop the court from sentencing her to 12 and a half years in prison in 2009. 12 ani de închisoare. Ești nebună să le mergi. After serving her 12 and a half year sentence, Anne-Marie Linscott was only recently released from prison. Recent a fost eliberată. Sper să nu-i facă nimic lui aia. Băi și fete, scrieți care vi s-a părut cel mai creepy anunț de pe site-ul ăsta.